această seară premiem excelența, iar acum a venit momentul să aplaudăm pe cineva, fără de care nunțile ar fi doar niște amintiri încețoșate și povestite vag de rudele mai în vârstă. Doamnelor și domnilor, cel mai bun fotograf din oraș este, iată nominalizații, Adriana Olteanu, Florin Ștefan, Cosmin Diaconu, Sorin Nețoi, Laurențiu Nica. Acest om nu doar apasă pe un buton, el captează emoții, momente și uneori chiar și lacrimile socrului mare, care jură doar că i-a intrat ceva în ochi. Un fotograf de top trebuie să aibă multe calități, reflexe mai rapide decât un copil care fuge cu verghetele, răbdare infinită pentru miresele care vor încă una, dar de data asta cu mâna în șold, și talentul de a face chiar și unchiul plictisit din col să pară că se distrează. Ei bine, premiul merge la Adriana Olteanu și Tibi Olteanu, pentru că ei sunt un cuplu extraordinar. Am pe cineva aici căruia trebuie să-i mulțumesc pentru ceea ce sunt astăzi. E vorba de Tibi. Tibi Olteanu este soțul meu, partenerul meu de business, de viață și de tot ce înseamnă iubire și muncă. Și mă simt onorată, ce să zic, între atâția bărbați. Vă mulțumesc tuturor pentru voturi și pentru susținere.